Dar până al prezenta pe următorul invitat, vă prezint așa niște curiozități legate de Instagram, pentru că aceasta este o aplicație super, super populară. Se spune că în fiecare zi vreo 80 de milioane de fotografii sunt publicate și acestea adună vreo 3 miliarde de aprecieri. Cam asta am citit eu pe internet. Astăzi, evident că dacă nu ești pe Instagram sau pe Facebook, practic nici nu existi. Însă, ideea este să învățăm să utilizăm Instagramul într-un mod corect și să profităm de tot ceea ce ne oferă această aplicație. Iar la toate curiozitățile și întrebările ne răspunde Dumitru Talmazan, căci el este următorul nostru invitat, care este, hai să zic așa, un guru, o salut Dumitru, un guru în ale social media. Bună! Bună, Dumitru! Bine ai revenit la noi! Dumitru, pentru început... E cald, e bine, mă bucur! Dumitru, hai să începem cu o întrebare așa mai generală. De ce merită Instagramul să fie studiat și de ce merită să știm noi ce ne poate oferi acest Instagram? Nu știu dacă este vreun motiv pentru toți. Am clasificat un pic utilizatorii Instagram în producătorii de content și cei care consumă contentul. Respectiv, producătorii sunt acei care au interes să comunice un mesaj către o audiență și aici motivul este că la ziua de azi rețelele de socializare și în special Instagram-ul este un, nu știu, un produs utilizat zilnic, mai ales de generația 16, 35, 40, femei, bărbați, nu contează din ce regiune, din ce practic colț al lumii, independență de țară, independență de regiune, se consumă mai mult ori mai puțin, ori asta înseamnă că tu poți fi în palma mea în fiecare zi și dacă eu ca creator de conținut, dacă eu ca creator de sensuri, te știu și pot face mesajul în așa fel încât tu să rezonezi cu mine, eu am posibilitatea, unu, să transmit un mesaj comercial, să transmit un mesaj social, un mesaj de încurajare, susținere, informare, orice ce poate fi util ție și mie, în fel de win-win, da? Așa. Respectiv, asta e motivul, dacă vrem să fim eficienți și e încă un canal de promovare. Da. Cred că e important să știm de ce ne facem un cont de Instagram. Vrem să ne promovăm afacerea, sau pur și simplu vrem să împărtășim fotografii. Da, de aia și este profil de Instagram personal și este profil de Instagram business, care are la nivel de instrumente diferite posibilități. Respectiv, o persoană care nu are de livrat mesaje, după cum am menționat mai recent, nu are sens să aibă un Instagram de business. Și atunci când creăm, cu siguranță te întrebi: de ce? De ce eu și ce vreau eu să fac cu Instagram-ul meu? Dar să urmăresc și să interacționez, să fiu un trendsetter, un influencer, un vlogger și alte fenomene. Așa. Hai să ne oprim un pic la afaceri și la companiile care se promovează pe Instagram. Sunt multe în ziua de astăzi și știm că aceste companii, pe an ce trece, alocă și bugete tot mai mari pentru promovare pe social media. E adevărat, vedem un trend foarte mare și asta un pic se răsfrânge, știi, apar companii mai multe și în același fel rezultatul scade, pentru că concurența crește. Adică dacă 2-3 ani în urmă puneai, spre exemplu, nu știu, $5 și arătai la Chișinău, puteai avea un rezultat, astăzi, fără $50-$100, un business nici nu iese din casă. Adică nu are nici sens să pui $5 și ceva acolo, nu se te observe, din motiv că fluxul informațional a devenit foarte mare, oamenii nu sunt atenți. Respectiv, faptul că o să te văd doar o dată în lună, ori în viață, la mine în Instagram, asta nu înseamnă nimic. Adică eu nu o să te rețin. De ce? Este așa o chestie de atingeri și acum în marketing per general se vehiculează că trebuie să fie de la 5, 7, 9, 12 atingeri până persoana va lua decizia. Deci până ca tu să decizi, să cumperi, să te informezi, să clichezi, tu trebuie să vezi o dată, pe urmă încă o dată și diferite mesaje. Respectiv, momentul ăsta e crucial că afacerile trebuie să realizeze că e un canal care îți dă un rezultat mega instant și mega frumos, dar nu poți fără bani. Uite, organic nu poți. Doar dacă o să faci postări de 27 de milioane de ori pe zi, asta nu schimbă nimic. Pentru că în industria în care tu activezi, per general, fiecare companie are concurență
care deja investește bani. Și o spunem din teren, pentru că practic nu știu dacă, hai, poate sunt câteva industrie care noi nu le-am consultat sau nu am intrat în detalii, dar orice industrie practic cheltuie de la 200-500 de euro pe lună pentru promovare în Republica Moldova. Așa. Cam cum trebuie să arate o pagină de Instagram al unei firme, companii, okay, a unei afaceri? E mai complicat. E mai complicat pentru că oamenii nu sunt receptivi față de afaceri. Adică cât mai mare logotipul pe imagine, cu atât mai puține like-uri și interacțiune ai, pentru că ulterior, dacă tu vezi o imagine, acolo stă logotipul unui produs și stă logotipul companiei, probabilitatea că vei clica este mai puțină sau like să dai, pentru că alții o să vadă că tu ai dat like la zahăr. Și respectiv, tu nu vrei să te asociezi cu zahărul ăsta. Deci, tu, cât mai puțin logotip ar fi una din sugestii. Și al doilea este un trend foarte puternic, foarte interesant, foarte mare, se numește influence marketing, așa, brandingul personal, în care fondatorii de companii pot converti mult, mult mai bine, pentru că oamenii ar urmări un personaj, un om. Cumva noi discutam așa într-un context mai specializat și se zice că poate vine din cultura noastră așa mai post-sovietică, știi cum, pe omul să-l găsești. Adică da, îl găsești. Da. Logotipul a dispărut și nimeni nu știe unde. De aceea, sfatul de bază este că comunicarea trebuie să fie foarte umanizată. Și așa probabil se explică și celebritatea influencerilor și faptul că ei sunt super căutați. Da, acum este un trend foarte mare și cred că anul 2020 o să fie chiar încă mai puternic. Mai mult ca atât, știi, nu are niciun sens companiile să angajeze un influencer pentru o inserție. Practic, foarte rar are sens ca un influencer care are 100.000, 30.000, 50.000 de persoane să spui odată, veniți la cursurile lui Tomazan Dumitru. Nu are niciun sens. Inserțiile au loc de la 3-6 luni în care el comunică și produsul meu devine parte din viața lui. Și utilizatorii nici nu mai dau seama că ei văd logotipul meu. Pur și simplu devine un fel de normal, da, un fel de ok. Și într-o zi tu te întrebi, dar de să încerc? Mergi pe magazin și vezi pe raft acel logotip care l-ai văzut deja de 3 luni de zile și spui, dar de să încerc și eu? Te-ați încercat, numai eu n-am încercat. Respectiv, asta influențează. De ce? 2020 va fi un trend puternic pe influencer, dar pentru antreprenori sfatul este că mai bine un influencer pe 6 luni de zile decât 6 influenceri pe o lună de zile. În tare multe cazuri. Așa, chiar voiam să te întreb, ce părere ai despre influencerii care promovează foarte multe produse, de la produse de făcut curățenie în casă până la produse de make-up? Mm-hmm. E bine ca un influencer să se extindă așa pe o gamă largă de produse? Sau, cum ai zis mai devreme, ne rezumăm la un singur produs? E o chestie de etică profesională și de a simți. De obicei, influencerii nu trăiesc mult, în sensul de a fi, dacă ei se diversifică și vor bani, pentru că audiența obosește. Tare deseori observăm că influencerii sunt nișați și ei nu promovează foarte mult, dar promovează la un preț mai scump și mai puțin clienți. Deci aici momentul vine că, cu siguranță nu e normal, că pierde calitatea de încredere. Adică tu vezi normal, eu apreciez când influencerii au o poziție până nu încerc, nu promovez. Sau dacă nu consum, nu promovez, indiferent cât îmi plătești. Și noi avem în Republica Moldova așa persoane care trăiesc cu așa concept. Deci, adică influencerii îți bravo pentru că fac o activitate și chiar deseori economisesc buget companiilor și dacă nu aveți inserție pe 6 luni de zile, atunci soluția odată ne dă vizibilitate. Și aici aș menționa că influencerii nu aduc vânzări. Dacă vorbim de afacere, influencerii în mare parte își se descurcă foarte bine la vizibilitate. Adică dacă vrei să afli mâine tăzi de tine, ești 6 influenceri și într-o lună de zile activează. Dacă vrei ca să cumpere, e un influencer pe 6 luni de zile. Așa, cam bun. Așa. Dumitru, pentru că nu mai avem tare mult timp la dispoziție și îmi pare rău, dar vreau să ne spui așa, despre toate instrumentele pe care ni le oferă Instagramul, pentru că acum pe Instagram poți să faci live-uri, există, da. Ce mai există pe Instagram? Faimosul, deci, story? Da. Deci live-ul aș spune că e un must.
pentru că oamenii, iarăși revenind la umanizare, oamenilor le place când el te vede într-un format autentic. Adică nu e înregistrat fon alb, microfon și totul este așa, tot organizat, dar el vede că tu ești în mai low, da, și tu încă și greșești când vorbești tu, adică nu ești ideal. Respectiv, asta tare rezonează. Este Insta Stories-ul, care este un concept instant. Acum pot vorbi ce se întâmplă cu noi, unde suntem și ce facem. Și deja este parte de IGTV, un trend de la Instagram, vor să dea posibilitatea să încarci videouri mai lungi, să explici mai multe, highlights-urile care salvezi, stories-urile și postările nemijlocit care sunt în format diferit și care iarăși, indiferent ce o să folosești, dacă tu nu te gândești la utilitatea ta ca companie față de consumator, dar pur și simplu ai intrat în Google, ai luat o poză, ai pus ne deschidem, dar nu am deschis și ai pus o imagine care nu ți aparține, deja asta nu lucrează, indiferent câți bani apropo să pui. Oamenii deja au văzut mult în viața asta. Dumitru, mulțumim tare mult pentru că ai trecut pe la noi în seara asta și ne-ai oferit așa niște truculețe legate de Instagram. Ne mai vedem? Ne mai vedem. Hai, ne mai vedem. Like-uri, share-uri. Așa, Dumitru Tamada pe Facebook și Instagram. Mai rămâi aici un pic, te rog. Mulțumim tare mult încă o dată și